Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. În urma războiului dintre Xi și Trump, după ce Xi a restricționat exportul de metale rare și a condiționat aceste exporturi de anumite licențe speciale pe care guvernul chinez să le dea firmelor care importă atât metale rare cât și produse care dețin 0,1% metale rare în ele. Trump vineri a mărit tarifele cu 100% față de ce era deja pentru orice fel de produs chinezesc care să importă în Statele Unite. Și atât piața de capital, piața acțiunilor, cât mai ales piața cripto au fost profund lovite printr-un sell-off masiv care a culminat cu ultimele 2 ore de tranzacționare. În acest sell-off masiv, pe lângă faptul că din capitalizarea bursieră a întregii pieții cripto au dispărut 400 de miliarde, ceea ce n-ar fi o mare problemă, cam 15%, dar pentru prima oară am avut lichidări de conturi de până la 20 de miliarde în câteva ore. Ce înseamnă aceste lichidări de conturi? Dacă tu îți cumperi un bitcoin și îl plătești integral și dai 120.000, chiar dacă bitcoinul ajunge la 110.000 cât e acum, evident că l-ai în continuare și nimeni nu ți-l vinde. Dacă în schimb tu cumperi un bitcoin la 120.000 cu leverage de 1 la 10, adică nu plătești 110.000, ci plătești doar 11.000, în momentul în care bitcoinul îți scade cu 5%, trebuie să mai vii cu bani de acasă, iar dacă îți scade cu 10%, ai pierdut tot. Cum foarte multe coinuri, mai ales altcoinurile, au căzut în weekendul acesta care tocmai a trecut și cu 25-30%, chiar și cei care au avut leverage de 1 la 3, 3x, s-au văzut executați. Vă dau un exemplu, îmi pare rău că am avut dreptate și Elrondul s-a dus sub $10, dar Elrondul de la $13 în mai puțin de o oră jumate a ajuns la $5,6. O să mă întrebați cum naiba ați fost executați de vi s-a închis poziția la $5,6 dacă nimeni altcineva n-a putut să le cumpere la $5,6. Trebuie să știți că atât platformele de CFD-uri, Contract for Difference, cât și platformele cripto cu Binance în frunte, au totuși un sistem în care doresc ca voi să fiți curățați și în momentul în care sunt curățați, vă apropiați de curățătorie, o să vedeți că nu mai puteți trimite instant bani cu cartea de credit pentru că nu se poate, nu funcționează ceva și mai ales nu veți putea cumpăra, adică nu veți putea mări pozițiile în momentul în care aveți astfel de căderi drastice. Pentru că până la urmă o să spuneți, bine dom'le, m-a executat, mi le-a vândut marcându-mi pierderea la 5,6 și după nici câteva minute era 8 și uite, acum e 10. Da, pentru că ceea ce doresc toți cei care vă dau credit ca să jucați cu leverage în marjă este ca voi la un moment dat să vă curățați. Dacă vă uitați bine, atât la platformele de CFD-uri, cât și la platformele de cripto, numai că acolo nu sunteți informați, vi se spune la alea de CFD-uri, vi se spune 88% dintre clienții noștri pierd bani. Numai că nimeni nu reacționează la chestia asta și continuați să jucați pe ideea că dacă eu joc cu leverage de 1 la 10 și îmi crește acțiunea cu 1%, eu voi câștiga 10% pe banii investiți. Dacă acțiunea îmi crește cu 10% la un leverage de 1 la 10, eu voi dubla banii. Și aceste câștiguri utopice
care uneori să și produc, vă fac să riscați din ce în ce mai mulți bani, fără să vă gândiți că același lucru se întâmplă și în sens contrar. Adică dacă joci cu leverage de 1/3 și acțiunea scade 1%, tu nu pierzi 1% din banii investiți, ci 3%. Și după ce pierzi 5 și nu mai ai bani de marjă, trebuie să vii cu bani de acasă și dacă n-ai bani de acasă, nici nu mai așteaptă el să pierzi toți banii, că îți execută poziția. Și uite așa pe piața cripto, avem o lichidare într-o singură zi în câteva ore, mai la Binance, de 20 de miliarde. Adică 20 de miliarde de dolari s-au dus în câteva minute și foarte mulți dintre voi ați pierdut jucând cu leverage. Dacă tot vreți să cumpărați cripto, măcar cumpărați-le cu banii jos, adică cu leverage 1/1 cum ar veni. Și atunci, sigur, chiar dacă vă scad acțiunile cu 50, 60, 70%, coinurile, le veți avea în continuare. Nu că ele se vor reîntoarce, că știți foarte bine că Dogecoin-ul, cine știe dacă va mai ajunge vreodată la 0,70, cât a fost el în 2021. Nici Solana nu știm dacă va mai ajunge acolo, deși s-a apropiat. Nici măcar nu știm dacă Ethereum va mai face un all-time high ca acum o lună de zile la 4900. Nu putem ști. Dacă Bitcoin a devenit o monedă în care lumea are încredere și e un refugiu la fel cum e aurul, doar că uitați-vă, vineri, când aurul a crescut spectaculos, depășind nivelul de $4.000 pe uncie, Bitcoin-ul a căzut 90%. E adevărat că dacă Bitcoin-ul cade 90%, altcoin-urile cad 30%. Dar uitați-vă la o monedă cum e Elrondul, care din 13 până în 5 au luat câteva minute și nu știu dacă se va mai întoarce vreodată la 13. Eu, de pe vremea când era 100, v-am spus că o să ajungă sub 10. Îmi pare rău că am avut dreptate și nu vreau să mă bucur de pierderea cuiva. Cert e că foarte multe dintre altcoin-uri nu au niciun fel de valoare și nu vor avea niciun fel de valoare și în timp, în 2 ani, 3 ani, o să dispară total. Dacă reușiți să prindeți anumite creșteri, înseamnă că ați avut noroc, dar nu e că ați fost vreun investitor mai deștept decât ceilalți. Și ideea e că, uite, am cumpărat Elrond cu 5,6 și l-am vândut după nici câteva ore cu 10, e posibil dacă l-ați cumpărat, dar se pare că nimeni n-a reușit să-l cumpere, că până și Binance nu vă lăsa să cumpărați, nu la 5,6, nici la 6. De ce oare? Pentru că atunci erau executați ceilalți. Păi atunci îți pui problema dacă ceilalți sunt executați și lichidați. Nu e cineva care cumpără? Nu. Să știți că în momente de lichidare, cel care cumpără la niște prețuri aberant de jos, la fel cum sunt lichidați și ăia care cumpără la niște prețuri aberant de sus, shortiștii în momentul în care crește piața, cine cumpără, cine închide poziția este brokerul însuși. El își arogă puterea să vă lichideze, el vă cumpără poziția, voi mai rămâneți fără niciun ban sau cu foarte puțin bani și tot profitul se duce la el. Toate aceste platforme de CFD-uri și multe dintre platformele de cripto, să nu credeți că ele câștigă doar din comisioane. Cea mai mare sursă de venit este asta, din lichidarea anumitor conturi. Așa că orice sell-off e mană cerească pentru broker și nenorocire pentru micii investitori din retail, cum sunteți și voi. Ceea ce vreau să vă spun este că dacă tot investiți în cripto, investiți bani de care n-aveți nevoie și nu jucați niciodată cu margine. Pentru că marginea este o sinucidere curată. Nu sunt un mare specialist în cripto, nici nu vreau să am bula de cristal în cripto, nici nu cred că se pot face analize în cripto, nu cred că nici măcar RSI-ul, DMI-ul și altă analiză tehnică merge în cripto, cum nu cred că merge nici măcar pe acțiuni. Dar ceea ce pot să vă spun e că
Dacă și în weekendul ăsta nu avem un rebound tehnic, s-ar putea ca sell-off-ul să continue și luni și marți, chiar dacă luni vom avea un mic rebound la deschidere. Pe de altă parte, nu uitați că marile volume din cripto s-au mutat la Chicago. De ce? Pentru că futures-ul pe Bitcoin la Chicago și futures-ul pe ETH, ca și ETF-urile făcute de Vanguard și mai ales de BlackRock, atât pe ETH cât și pe Bitcoin, au făcut ca foarte mulți investitori să se concentreze asupra achiziționării și tranzacționării de criptovalute pe niște piețe unde, dacă trimiți banii și câștigi sute de milioane, automat ți poți lua în bancă imediat înapoi. Și nu ai problema cum ai problema dacă transferi 1.000.000 de la Binance în Banca Transilvania sau chiar în UBS-ul elvețian. Ca să vă dau un exemplu, eu sunt client la PostFinance, adică Poșta Elvețiană, care e și bancă. Și unde pot să am un card de credit unde să acopăr cheltuielile mele cu Bitcoin. Numai că nu uitați că nu pot aduce bitcoinii de la Binance și să-i pun pe cardul ăla. Așa cum îmi aduc francii de la Transilvania și îi pun pe cardul de franci. Sau euro de la Deutsche Bank și mi-i pun pe cardul de euro. Ei nu, aici trebuie să-i cumpăr tot prin PostFinance sau printr-o bancă elvețiană. Adică spălarea de bani și faptul că această piață cripto nu e reglementată nu e chiar așa o mare fericire. Ba chiar foarte mulți mi-au trimis mesaje și au zis când se reglementează piața asta? Păi mă, oameni buni, de-aia a fost creată să fie dereglementată total. Să poată Elon Musk să vă manipuleze Dogecoin-ul, dar n-ați înțeles asta, v-ați bucura când vi l-am manipulat în sus. Când vă manipulează cineva în jos, nu vă bucurați. Un investitor, cu 2 ore înainte ca domnul Trump să anunțe vineri că va pune tarife de 100% să înceapă sell-off-ul inclusiv pe piața cripto, a deschis un cont nou-nouț, a pus 100 de milioane, a jucat cu leverage, short, pe Bitcoin și a plecat acasă cu 192 de milioane, pe care i-a și retras. Simplu, eficient. Dar oare cine i-a spus lui cu 2 ore înainte că domnul Trump va face un astfel de anunț și piața se va duce în cap? Păi dacă era la acțiuni, deși și la acțiuni, la ce a făcut Trump în ultima vreme cu Lithium Americas și cu alte companii unde a anunțat investiții ale statului și ale au crescut cu 200% în câteva zile, nu s-a făcut încă nicio anchetă că domnul Trump are imunitate. Dar tot ceea ce a făcut Elon Musk, manipulare, a plătit. Mai mult sau mai puțin, 200 de milioane a fost puțin față de 2 miliarde câștigate, dar a plătit. Există un regulator, celebrul Security Exchange Commission. Numai că Security Exchange Commission, chiar dacă poate să umble la futures după Bitcoin, la futures după Ethereum, nu poate să vă spună vouă de ce Dogecoin-ul a căzut din 27 de cenți la 18 cenți. Și toți cei care aveau Dogecoin cu 3x s-au curățat total de bani în câteva ore când Dogecoin-ul a căzut în halul ăsta. Nu uitați că la un moment dat și Bitcoin-ul a căzut vineri la 104. Nu știu dacă prea mulți au reușit să-l cumpere la 104, că imediat s-a stabilizat până la 109-110. Așa că toate manipulările pe care le-ați văzut și o să le mai vedeți și mulțite cu 10 vin și din cauza faptului că piața cripto e nereglementată. Asta am dorit, asta avem. Eu nu sunt pentru o piață care să nu fie liberă, dar totuși niște reguli ar trebui să existe, pentru că dacă circulația ar fi cel mai tare, mai puternic, atunci aia care ar avea nu știu ce hammeruri mi-ar omorî pietonii pe trecerea de pietoni.
Dar există o regulă că nu poți să dai peste oameni pe trecerea de pietoni sau nu poți să treci pe roșu și plătești. În piața cripto nu există nicio regulă. Iar regulile de bun simț nu există când e vorba de bani. Așa că un minim de reguli și un minim de reglementări de bun simț ar trebui să existe în orice piață. Altfel nu mai e piață, e junglă. E cine-i mai puternic. Și am așa o vagă impresie că ăia mai puternici nu voi fi nici eu, dar nici voi. O să fie alții pe care îi admirați acum și care vi se par genial pentru că au făcut miliarde pe bursă sau în piața cripto, inclusiv pe domnul Trump, care a câștigat miliarde din meme coinurile pe care le-a lansat anul ăsta. Când unul câștigă, altul pierde. Și gândiți-vă bine ce idol v-ați ales, ca nu cumva tocmai idolii ăștia să vă lefterească. Până atunci nu uitați, sunt aici în Canada unde e listat Lithium America, o să vă fac și un clip de la Toronto Stock Exchange pentru că mă aflu la Toronto. Ceea ce vreau să vă spun este că joi pentru abonați vom avea o analiză a băncilor și a ceea ce se va întâmpla cu băncile marți când vor da rezultate, marți și miercuri. Avem și un curs la Toronto pentru cei care locuiesc în Toronto și în împrejurimi în Canada, curs care va avea loc pe 25 și 26 octombrie. Puteți să vă rezervați locul, sunt locuri ultra limitate pentru că acest curs o să aibă loc cu ajutorul Bisericii Române din Toronto. Și de asemenea vă puteți lua un loc și la cursurile de la Covasda de începători din luna noiembrie, 7 noiembrie. De asemenea vă aștept pe canalul de Discord unde săptămână de săptămână fac un Zoom unde răspund tuturor celor care sunt abonați la tot felul de întrebări. Nu uitați că puteți susține canalul apăsând și pe butonul Join. Și urmăriți în continuare, share, like, subscribe canalul Feed Your Greed, unde încercăm să analizăm și ce-i bun și ce-i rău, atât pe piața de capital cât și pe piața cripto. Și vă promit că voi aduce și un specialist în cripto care să vă facă o dată pe săptămână o analiză a pieții cripto. Sunt în anumite negocieri și abia aștept să dau drumul sau să lansez un CryptoSima nou, tânăr și eficace pe această piață unde eu recunosc cu mâna pe inimă că nu mă aventurez pentru că analiza fundamentală nu se poate face pe Solana sau pe Dogecoin. Că eu nu cred că există. Dar poate alții reușesc să o facă și drept urmare o să-i aducem pe canalul Feed Your Greed. Toate bune și nu uitați, fără CFD-uri și fără Krypton Leverage, măcar plătiți și așteptați cu ele, sau mai bine zis, cum spunea un prieten, dacă mi le-am cumpărat, mor cu ele de gât. Toate bune!